v-am regăsit, doamnelor și domnilor, la știrile Mondo TV. Iată care sunt principalele titluri ale ediției. Mascații au percheziționat 5 locuințe, unele dintre ele în cartierul Coloniei și chiar în centrul municipiului Petroșani, într-un bloc din imediata vecinătate a primăriei. Oamenii legii au luat mai multe bunuri din casele suspecților, care sunt acuzați de cămătărie și șantaj. La Poliția Petroșani s-a înregistrat un dosar penal în care cercetările se efectuează sub supravegherea parchetului de lângă judecătoria Petroșani. Sunt vizate mai multe persoane din municipiul Petroșani care sunt cercetate pentru infracțiuni de natură judiciară, iar în data de 29 mai au fost desfășurate un număr de 5 percheziții în Petroșani. Scopul acestor percheziții este de administrarea de probe în cauză și în funcție de probele care se administrează se dispun și măsuri legale. S-a ridicat ceva în urma percheziților? S-au ridicat bunuri, înscrisuri, dar este pentru mersul bun al anchetei, nu vă putem spune mai multe. Mai mulți suspecți au fost conduși la sediul poliției din Petroșani pentru audieri, iar la finalul anchetei urmează să se stabilească dacă sunt vinovați. Înălțarea Domnului sărbătorită astăzi este și prilej de pomenire a eroilor neamului. Ca în fiecare an, atât la Vulcan cât și la Petrila, autoritățile locale au pregătit ample acțiuni cu ocazia acestei zile. Generații întregi s-au adunat astăzi la cimitirul eroilor din Vulcan pentru a comemora eroii care au luptat pentru patrie. Cu lacrimi în ochi și cu amintirea acelor vremuri, astăzi a fost prezent la manifestare și un veteran de război. După slujba oficiată de preoți, a urmat o depunere de coroane din partea oficialităților din Vulcan. Și ceea ce este de folos tuturor ne dăruie, onore ziditorule, pe odihne, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi. Dacă am fost unul cu trebuit și se bea apă dintr-o acă și pune muncetă, așa a fost militare. Și pe ăsta mi spune pe graniță, da, cum dracu ce am, nu pot să zic. Ce vârstă aveți? Câți ani aveți? Aproape 100. Pentru primarul municipiului Vulcan, acest eveniment are o însemnătate aparte. Tatăl meu a fost veteran de război, a fost rănit în război, avea un defect la picior și simt de fiecare dată prin ceea ce fac că oricare ar fi dintre veteranii de război că este tatăl meu. Spun și eu ce a spus acel copil, acesta este tatăl meu. Este un moment important pentru noi, cei care am rămas și o ducem bine astăzi, să nu-i spunem foarte bine, pentru ceea ce au, pentru că ei au luptat și ne-au lăsat o Românie liberă, o Românie în care putem să trăim în libertate toți cei care trăim aici. Și la Petrila, eroii neamului au fost comemorați printr-un eveniment desfășurat la Troița Ridicată în cinstea acestora. Pentru fericită adormire veșnică, odină, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, eroi ostași și luptător român, din toate timpurile și din toate locurile căzut pe câmpurile de luptă, în lagere și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței stămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea noastră și lefă lor veșnică, pomenire. Marele nostru istoric, Iorga, spunea: neamul trăiește prin cultul eroilor. Se referea la faptul că necunoașterea trecutului, necinstirea eroilor, celor care au murit pentru acest neam, echivalează cu pierderea identității naționale. Și în estul Văișiului sunt oameni în viață care au trăit cumplitele zile ale războiului. În ziua de astăzi mă bucur că e ziua eroilor, a soldaților noștri care au fost la luptă, să luptăm și țara să o apărăm.
Și asta însemnează și eu mă bucur mult, pentru că și statul o ține la noi, barem atâta să facă. Și am fost la lupte și am luptat și țara o am apărat. Ziua eroilor a creat astăzi la Petrila și o punte între generații. Ce înseamnă pentru tine un erou? Pentru mine înseamnă, adică, un fel de om care a muncit și a luptat pentru noi, țara noastră, ca să trăim în libertate și să fim buni. Mai mult am venit să fac poze și să cânt. Din ce știi tu, ce se întâmplă aici? Ce se sărbătorește astăzi? Ziua eroilor. Ce este pentru tine un erou? Am mai auzit. Salvatori. Organizatorii evenimentului au fost, ca în fiecare an, Primăria și Consiliul Local al orașului Petrila. E o zi de mare sărbătoare, sau de două ori sărbătoare, sărbătorirea eroilor, comemorarea eroilor neamului românesc și, nu în ultimul rând, sărbătoarea Înălțarea Domnului. Aș vrea să folosesc acest prilej de mare bucurie oferit de dumneavoastră prin a mă adresa cetățenilor din Petrila să, în primul rând, Dumnezeu să le dea sănătate și împreună să reușim și în continuare să facem lucruri bune pentru orașul nostru care, fără să fiu lipsit de modestie, de la o zi la alta, se schimbă în bine. La mulți ani, dragi petrileni, Dumnezeu să ierte pe cei căzuți în luptele pentru eliberarea neamului nostru. Zeci de oameni au venit și la Petroșani de ziua eroilor pentru a-i comemora pe cei căzuți în acest oraș în război. Ceremonia din cimitirul eroilor a debutat la ora amiezii, când clopotele bisericilor băteau de înălțare. Ceremonialul din cimitirul eroilor de la Petroșani a început cu intonarea imnului eroilor, iar pentru că acest eveniment are loc într-o zi de sărbătoare, preotul Munteanu a fost cel care s-a rugat pentru eroii noștri. Dumnezeu să se odihnească în pace, să primească rugăciunile noastre. În cimitirul eroilor sunt morminte ale celor căzuți pe front cu arma în mână, iar monumentul ridicat în cinstea lor i-a dus pe cei prezenți cu gândul la idealul de țară. Primarul Tiberiu Iacob Riți a fost cel care a ținut să menționeze că acum, dată fiind situația politică de la granița cu România, noțiunea de patrie este mai mult decât un cuvânt oarecare. Astăzi este ziua eroilor neamului, dar în primul rând este Sfânta Sărbătoare de Înălțare. Și mă uitam adineauri pe ce scrie pe acest monument. Scrie 1914-1918 pentru patrie. Două cuvinte simple, cu o încărcătură atât de puternică și cu o identitate, dacă vreți, atât de puternică, încât noi, cei care astăzi suntem aici, suntem datori, ca de fiecare dată în această zi, să venim aici și să-i cinstim pe eroii neamului, pe cei care nu mai sunt și și-au pierdut viața pentru această țară și pentru acest popor. În cimitir au ajuns și militarii în rezervă, iar colonelul Ioan Levitski a dat citire testamentului eroilor, document ce se află depus în panteonul de la Mărășești. Eroi ai neamului, sufletele voastre plutesc acum în cer, privind la noi și strigând: români, să spuneți generațiilor ce vor veni că atunci când țara ne-a chemat la datorie, noi am plecat pe câmpurile de luptă fără altă părere de rău decât aceea că nu avem decât o singură viață de dat pentru patrie. Și cât timp osemintele noastre stau la temelia țării, patria nu se va clinti. Iar dacă noi nu am avut fericirea să vedem cu ochii noștri împlinit visul pentru care am luptat, voi să nu uitați niciodată că aveți la rândul vostru datoria sfântă să apărați cu prețul vieții moștenirea ce prin sacrificiul nostru v-a rămas. Așa să vă ajute Dumnezeu! Și pentru că noua generație este viitorul, cei mai mici localnici care au ajuns la cimitir au spus poezii și au încântat audiența. Copiii României
cu piept de oțel și cu o credință sfântă. Ca ei să ascultați de glasul de ei, împrinde nea durerea de cuvântă. Ca ei să fiți, hotarul nu vă cade, o palmă nu se întoarce înapoi. Iar cei ce stau la pândă să ne prade, voi ști ce face o mână de eroi. Ceremonialul din Ziua Eroilor s-a încheiat cu depunerea de coroane de flori la monumentul din cimitirul în care sunt înfumați eroii căzuți pe câmpul de luptă. Cel puțin un oficiu poștal din Valea Jiulei ar putea să fie restructurat, iar mai mulți angajați ar putea chiar să-și piardă serviciul. Acesta este un scenariu despre care deocamdată se vorbește la Petroșani, iar oamenii așteaptă decizia oficială. Un comunicat care deocamdată nu a ajuns oficial la Petroșani arată că un oficiu poștal din cele trei câte sunt acum aici ar putea să fie desființate. Asta susține cea care a condus instituția județeană până anul trecut și scenariul îi vizează pe angajații de la noi. Ca urmare a unei hotărâri a oficiului județean de poștă, deci dumnealor au trimis la București o propunere și a venit o hotărâre prin care în Petroșani vor fi desfințate cele trei oficii, deci există oficiu în centru, oficiu în aeroport și mai există un oficiu de tranzit care asigură transportul atât în Valea Jiului cât și între Petroșani și Timișoara. Deci se vor desfința și va fi înființat un singur oficiu, nu se știe unde și cum, și un ghișeu. Acest ghișeu, iarăși nu s-a precizat unde, va fi ghișeu la gară sau va fi ghișeu în aeroport. În plus, o astfel de decizie ar duce și la concedierea personalului și asta în condițiile în care oricum erau prea puțini poștași, mai ales pentru zonele marginale ale municipiului Petroșani, dar și la ghișee. Această reorganizare va duce implicit și la scăderea numărului de personal, care și așa este foarte puțin și nu poate să asigure și să mulțumească cu serviciile poștale toți cetățenii din municipiul Petroșani. Pentru că municipiul Petroșani cuprinde și Dâlja Mare, Dâlja Mică, cuprinde și Malea, cuprinde și Sașa, deci teritoriul este foarte vast și ei nu pot să asigure atât cât au rămas acum. Este cunoscut faptul că o parte dintre poștașii care anul trecut erau nevoiți să meargă pe jos prin zona Bolii ori prin cătunele de la periferia orașului au renunțat, iar o nouă reorganizare ar putea crea și o mai mare aglomerare cu sarcina poștașilor. Responsabilii de la Poșta Română București spun însă că o astfel de informație este eronată. Potrivit purtătorului de cuvânt al Poștei Române, Dan Dumitrescu, niciun oficiu poștal din Petroșani nu ar urma să fie restructurat. Acesta a precizat telefonic că deocamdată nu s-a discutat așa ceva. Nu există niciun plan al Companiei Naționale Poșta Română de a închide sau de a redimensiona rețeaua poștală atât în județul dumneavoastră cât și nicăieri în țară. Materiale competitive de ultimă generație ar putea să fie folosite în izolarea termică a locuințelor. La Petroșani a avut loc un seminar de informare realizat printr-un proiect al Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, iar la întâlnire le-au fost prezentate primarilor și constructorilor idei noi de parteneriate public-privat. Petrache Teleman este un român plecat în Belgia de ani de zile, dar și un inventator care a creat o serie de materiale de construcții noi. Ideile lansate oficial în decembrie 2013 au fost prezentate în cadrul unui seminar la Petroșani, iar parteneri de discuții au fost atât primarii din zona noastră, cât și mai mulți reprezentanții firmelor care lucrează în domeniu. Noi fabricăm produse ecologice din beton, numai cu lianți ecologici și agregate ecologice. Și în special utilizăm lemnul ca agregat, lumegușul și tarașul de lemn, lână de oaie și varpastă, barainianul pastă și ciment. Acestea sunt betoanele noastre, cu le putem face o casă întreagă, însă pentru astăzi subiectul este izolarea termoizolarea fațadelor în județul Hunedoara. În primul rând, pentru că sunt foarte sănătoase, ele permit transferul vaporului de apă din interiorul clădirii în exterior, deci nu va mai fi grasie nicăieri unde vor fi utilizate. Sunt mult mai ușoare decât betoanele clasice, sunt bune izolante termice, bune izolante fonice, utilizează resursele locale, asta era o condiție ca să putem veni aici la dumneavoastră și durează mult.
Ideea de a folosi rumeguș, talaj și lână, pe care oierii nu prea au cui să o vândă, a prins, iar edilii invitați la discuții s-au arătat deschiși unor astfel de tehnologii noi. Până la urmă, materialele trebuie să fie, să le folosim pe cele care merg în pas cu timpul. Nu putem noi să dăm înapoi că ne convine sau nu ne convine, deci sunt cele mai bune materiale în acest moment și trebuie să ne ocupăm și de acest lucru. Trebuie să facem în așa fel încât cetățenii să aibă un confort mult mai bun. Nu pot să spun că suntem foarte pregătiți, suntem la începutul acestei metode de îmbunătățire a performanței energetice a clădirilor. Noi suntem mai pregătiți cu metoda clasică, dar ceea ce se vrea a se face astăzi ca început și, bineînțeles, a început mai demult acest program, dar este pentru prima dată când participăm în acest cadru. Eu zic că este foarte binevenit și este o măsură care, alături de celelalte măsuri luate de guvern pentru alocarea fondurilor pentru îmbunătățirea performanței energetice a blocurilor de locuințe, vine să ajute administrațiile locale în acest sens. Proiectul îmbunătățirea eficienței energetice în gospodăriile și comunitățile cu venituri reduse din România este finanțat de Fondul Global de Mediu și implementat de Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice, în parteneriat cu Ministerul Mediului și Schimbărilor Climatice și cu 6 administrații locale din județele Dol și Hunedoara, Calafat, Călan, Craiova, Petrila, Petroșani și Vulcan. Proiectul acționează la nivel național și local pentru reducerea consumurilor de energie și a emisiilor de gaze cu efect de seră, prin măsuri de creștere a performanței energetice a clădirilor, precum și pentru identificarea unor măsuri de sprijinire a gospodăriilor și comunităților cu venituri reduse, în scopul diminuării sărăciei față de combustibil. Delegația din Ungaria a sosit la Petroșani. Oaspeții din orașul înfrățit v-ar paluta vin ca de obicei la noi în aceste zile când suntem în sărbătoare. Viceprimarul orașului Var, Palota și secretarul aceleiași primărie sunt oaspeți la Petroșani. Petroșaniul și Var, Palota sunt orașe înfrățite cu tradiție în relațiile bilaterale, iar comunitatea noastră îi are alături pe maghiar la zilele municipiului Petroșani. Cum petrec oaspeții noștri aceste evenimente la ei în Ungaria, ne explică chiar viceprimarul orașului Var, Palota. Szerintem zömében hasonlóak egyébként a várpalotai napok is. Már sigur se aseamănă cele două zile ale orașului înfrățite. La noi e mai scurt ca la Petroșani, dar este făcut pentru tineret, pentru societatea civilă să se prezinte acolo, să prezintă activitatea și să socializeze între ei. Noi considerăm că aceste zile la noi este pentru a apropia cetățenii unul de alții. Delegația din Ungaria a fost primită azi dimineață de primarul municipiului Petroșani, Tiberiu Iacob Ridzi, care, ca de obicei, a făcut oficiile de gazdă. Ca de obicei, la zilele municipiului Petroșani, invităm reprezentanții orașelor înfrățite să participe alături de noi. Astăzi este prezent aici delegația de la Var, Palota, prin domnul viceprimar și domnul secretar. Suntem într-o legătură de prietenie de 15 ani și, sigur, între prieteni așa este frumos să ne vizităm la momentele festive, cel puțin. Astăzi s-a dat start zilelor municipiului Petroșani, iar până duminică aici au loc o serie de evenimente legate de această sărbătoare a orașului. Zilele municipiului Petroșani sunt motiv de sărbătoare și la Muzeul Mineritului. Astfel, aici va avea loc o expoziție de fotografii a unei tinere eleve din Petroșani. Zilele acestea la Muzeul Mineritului, cu ocazia zilelor municipiului Petroșani și de asemenea cu ocazia zilei de 1 iunie, Ziua Internațională a Copiilor, avem o expoziție cu tematică organizată de o elevă, se numește Raluca Buruian. Sunt câteva fotografii surprinse din orașul nostru și câteva fotografii cu zâmbete de copii. Muzeul Mineritului își va deschide porțile gratuit micilor vizitatori cu ocazia Zilei Internaționale a Copilului. Astfel, copiii din Valea Jiului vor beneficia de intrare gratuită în data de 1 iunie. Noi așteptăm pe cei care doresc să-i vizioneze fotografiile și, în special, duminică și pe copii, împreună cu părinții lor, intrarea este gratuită, să vină să ne treacă pragul muzeului
și își vor delecta sufletele cu niște imagini cântătoare din orașul nostru. Expoziția este deschisă deja începând de astăzi, de la ora 9 până la ora 4, după programul de funcționare al muzeului. Eveniment cultural de înaltă ținută ieri la Petroșani. Compania de teatru civic Art București a prezentat pe scena Teatrului Dramatic Ion de Sârbu în premieră absolută piesa Plecare fără întoarcere, un omagiu adus ființilor martiri brâncoveni. Cu sfaturile lor cele viclene, să nu voiești asculta cuvintele cele înșelătoare, ci privește numai către sfinții mucenici. Ia aminte cuvintele acestora și urmează răbdărilor. Spectacolul a avut loc prin efortul Asociației Sfânta Filoftea din Valea Jiului și a Episcopiei Devei și Hunedoarei. Povestea tulburătoare a martirilor brâncoveni a fost pusă în scenă de Corneliu Jipa, Marian Ciripan, Cristina Moldoveanu și Cristi Dionise. O asemenea piesă, mi-aș permite să spun așa, că o vezi odată în viață sau o vizionezi odată în viață. E impresionant mesajul. Jefa brâncovenilor ne duce aminte de tot ceea ce a fost mai frumos, demnitatea, credința și curajul românului întotdeauna, în a-și mărturisi credința. A fost o piesă minunată și împlinindu-se anul ăsta 300 de ani de când a fost acel martir al brâncovenilor, cred că a fost foarte potrivit să fie în Petroșani această premieră absolută. La final vă invit să urmărim împreună informațiile despre vreme. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile Mondo TV. Vă așteptăm și mâine la aceeași oră. Să aveți parte de o seară cât mai plăcută!